Bună ziua, ne aflăm în direct la Pierață și Cad, mă scuzați, doamnelor și domnilor, în direct în Parcul Herăstrău, unde Hitiana Maria, cum dracu mai cheamă? Nu știu. Bună ziua, ne aflăm în direct în Parcul Herăstrău. Ce-a zis? S-a panicat Irina. Doamne și domnule, s-a panicat Irina! Incredibil și senzațional. Incredibil! A trecut deja un minut și nu. Cine m-a pus să vină parc cu voi? Deci o să te dea jos acum, toate în râje, știi? Da. Și o să zic Că- cât de tare a fost. Uai, cât de tare a fost, ești prost. Câte mai de tare sunt. Au trecut 3 minute. Ai testat cumva noul aparat de rasciclet? Nu, dar în momentul ăsta aștepta orice. Parcă e altceva. Ia să mor eu. Janie's got a gun. Gata, au coborât? Cât de tare a fost! Cum a fost? S-a panicat Irina, când era să coborâm, m-am panicat eu. Aveam impresia că stăm pe loc și murim. A fost tare. Vezi?